Hai că revenim cu un nou clip după extraordinar de mult timp. Și vă las videoclipul. Bun. Hai. Ba, mai prost n-am văzut ca mine, bă. Bun. Ok. Bun. Na, nu. Which is we don't like așa la level maxim. Na. Mine nu să știi dacă s-a meritat. Eu zic că s-a meritat. Că deja am toate abilitățile de Endless. Prea târziu am dat. Am dat prea târziu. Bă. Ok, am dacă nu știu. Uai, bă, ce fain a fost, bă, ăsta. Cristi. Bă, dar chiar, bă, stați că trebuie să dau 1v1 cu Cristi. Bă, trebuie să dau 1v1 cu Cristi. Nu uita de asta. Uite, Cristi. Bun. Bro. Hai că facem parte cu Cristi. Wow. Sper că intră Cristi. Că am zis că dăm 1v1 și nu l-am mai dat. Am zis că dăm azi. Gata, bă, dacă îmi face a mea parte. Eu aș vrea mult să iau skin-ul ăsta. E șmecher foarte. Dați o notă la skin-ul ăsta. Eu i-aș da 10. Bă. Dacă îmi face partea mea, bă. Nu și-a pus pancio. Cred că joacă la rank. Da, mi-a dat. Asta e Cristi. Pe contul secundar. Scuzați că am făcut așa. Bă, da, mea nu mai face parte. Stumble Cup Season. Cam. Titan. Base. Elite. Cristi. Até bota você puda. É, não é? Acho que é, não é? Palito.
Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Это pot. Da, n-a fost wow, că a avut numai. Ăsta are putere de vânt și ăsta are mai multe puteri. E cam ciudat putere. Și cum se luptă, pam, pam, pam. A fatto un microfono, ora. Adesso lui corre. Wow, uite, l-a dat și s-a jos. 4 etaje. Quanto le tasce? Da ce are 4 tasce? Un lift. Un loc, poate. Ce faccio ora? Ce faccio ora? Păi, încearcă să găsească un medalion pe care l-a pierdut, pentru că el a primit de la mama lui un cadou. Și ăsta vasul o fura cadoul lui, știi? Și acum cumva vrea să-l caute. Și ora veste tu cadouri. Uite, o pușcat. Și ora veste tu cadouri. Care l-a păgat. Dar cine e aia? Asta e de la poliție. O poliție specială care vânează demoni, știi? Ce voi? Da. Dar ce să E ca și lumii. E vânătoare de demoni, știi? Bă, da, toți o știu pe Rumi. Bun, mamă, 2-1. Bă, foai, mamă. la comunità? Trebuie să-l bag pe Cristi neapărat. La comunità? Oh, figlio. Trebuie să-l bag pe Cristi. Aia cu... Sau Iuri. La pui piano. Așa se vine acum. Acum le-au zis la demonii ăștia, demonii sunt unii demoni care sunt drăguți, știi? Și le-au promis că o să lasă să iasă afară. Che pop te botato si passet. Da, nu de E color. K-pop Demon Hunter. Ah, închide-l. Ce?
ce super punch! Mamă, bă, ce super punch i-am dat, bă. Nu. Născuți cu voci capabile să alunge întunericul, cântând cântece de vitejie și speranță. Dar vânătorii sunt mai mult decât războinici. Eu dacă Muzica noastră trezește sufletul și îi aduce pe oameni la oaltă. Cu această conexiune, primii vânători au creat un scut pentru a ne proteja lumea. Hormon. Holmon? Din fiecare generație este ales un nou trio de vânători pentru a ne îndeplini datoria supremă. O barieră atât de dură, chiar impenetrabilă, care va ține demonii și pe Hima departe de lumea noastră. Hormonul de aur. Și acum, datoria asta e a voastră. Puteți duce misiunea la îndeplinire. Cu vocile voastre, să... cu muzica voastră, veți crea hormonul cel Cine e ăla? deosebit. Cheamă, cheamă, haide! Cheamă, haide! Mira e preferata mea. Ea e imaginea și dansatoarea din Handrix. Nimeni nu are mișcările Mirei. Aparent a fost oarea neagră în familia ei. Nu știu de ce, pentru că e atât de cool. Cine ar mai purta un sac de dormit la Met Gala? Da, e modelul nostru. Cea mai tare, o iubim. Ea e reperul și textierul. A crescut în America, în locul mic Burbank, SUA. Cea mai drăguță Dar când face rap, nu se joacă. te spăimântă, atât de tare încât zic mai bine să-i crice inimile lumii. E o legendă a popului. Mama ei a fost în Salem Sisters, dar a murit când ea era mică. Dar Selina a crescut-o și a alcătuit Handrix în jurul ei. Vocea lui Rumi e incredibilă, gen... Bă, dar mă enervează chestia asta. Când o să veni lumii cu... Când o să veni lumii cu prietenele mele? Bine? Ai regulă acolo? Bine. Gata? Gata. Ce bula. Dar unde sunt pe doi? Ce? Ce? Unde se duc? Bine, cel mai mare show al nostru, multe cântece, multe mișcări, adică mulți carbohidrați pentru bani. Da, doar coreografia cu 10.000 de lire la sută, nu ca 1 milion la sută. Mira, numărul ăla nu există, există pentru bani. Chiar că da. Da. Tot ce mai bun. Da. Bine, timpul pentru ramenuri peste capăte. Pentru bani, pentru hormon. Stai, nu ia apă în ele. Scuzați-mă, da, Miss Hunter? Ceruserăm și apă fiabilă. Imediat, cu plăcere. Arrivederci. Pa, pa. Ok. Ok. Ce faci? Tocmai mâncam ramenul ante show. Ante show? E timpul pentru acum show. Hei! Mi-ai luat telefonul? Ești Maria și Nana? Da. Așa, bravo. Cine vizionează TV-ul? Eu. Bravo! Vezi, să nu te întorci cu ea, Marie. Că tu n-ai 10 kg 20 ca Matei și ca Maria. Eu era să mă întorc cu ăla, trebuie să vii după mine. Da, da. Ești de mult, corect? Uai! Ce vrei să spui? Zâmbești ciudat. Pui cafea la flori și ăia doi? Hai. Doar uite, în semn. Oh, astea sunt doar... Da, mi-am luat karma, ce să mai fac. Ne cam grăbim. Nu să câștige el. Bă, și uite-te cât de bine am mers. Am spus cei care vor muri astăzi sunt fanii. Mă scuzi. Ce? Fanii voștri, vă vom mânca fanii! Nu mersi. Nu fanii noștri. Când te legi de fanii noștri, răspundem cu violență.
du-te. Ti explicativa da minha família. Vamos ver se vai bom. Ah, sério, não vai. Bun, mamă, 4-4. Ștefi, dansează. Eu nu vreau. Mă duc să vedem. Nu știu ce să vă fac de mâncare cu doamna asta și mâncare cu macaroni, cu brânză. Așa e? Nu. Acum nu vă fac. Iese ceva. Nu vreau să câștig că e 4-4. Asta, tan. Yes! Ce bați demonii? Nu-mi plac demonii. Dar ce apate? Înțeleg că ești slab. Atacați! Fără folos! Fiecare de voi! Nu înțelegeți, idioților. Dacă vânătorii vor face polmul de aur, s-a terminat! A fost odată un puternic rege demon. Opriți-vă, dacă ați mai auzit povestea. Deține controlul suprem. Se hrănea cu suflete. Toată lumea s-a dus vestea. Yes! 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 I'm money! Yes! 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 Da, mă bătut pe Cristi, bă! Tate! Yes! L-am bătut pe Cristi, bă! Bine, bă! Bine, bă, ceal, bă! Nu cred, bă! L-am bătut pe Cristi, bă! Oh my god! Stai că trebuie să-i scriu în comentarii, bă. No, ei, bă, chat. L-am bătut. E timpul pentru o strategie Eu, stai. vânătorii cum nu se așteaptă. Vom ataca Hai exact să în sursa puterii. Hai, că nu. I can't move my body. Switch.